Salutare, un bun, eu sunt Daniel și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal de gaming. Astăzi o să ne jucăm pentru prima oară pe acest canal Among Us, fraților. Sper să vă placă și îmi doresc foarte mult să pic impostori de data asta. Ok, v-aș ruga înainte să începem să bușiți butonul ăla de like dacă n-ați făcut-o, să vă abonați și să-mi dați un follow pe Instagram care îl aveți chiar în descriere. Haideți să începem! Find game, așa, hai intrați vă rog mai mulți. Stați să ies să intru pe altul să se încarce mai repede, așa. Gata, dă-i start, frate. Așa. Ok, îmi doresc foarte mult să fiu impostorul, fraților. Oh, nu. De ce? Ei bine, pentru primul episod se merită să fiu crewmate, dar data viitoare trebuie să fiu impostor neapărat. Așa, facem quest-urile. Tu, slow. Trebuie, așa, accepted. Am dat destul de bine, mamă. Nu te cred, frate. O să ies și o să intru în alt joc. Mi-am dat seama încă dinainte că o să fie negru ăla, că o să fie black ăla impostorul, că l-am văzut că mă urmărea și mi-am dat eu seama, dar din păcate mi-a ștert capul. Ei bine, te rog impostorul, frate, nu te cred, frate. Bine, episodul ăsta jucăm ca crewmate, dar mamă, dar știi ce șmecher a decorat ăsta de Halloween? Băi, e mișto. Am ceva cu asta aici? N-am. Așa, avem asta cu fix light. Nu, cu fișierele. Imediat downloadăm noi. Hai cineva să repare, vă rog, lumina. Acum mă duc și sus. E un pic cam greu să mă joc pentru că dacă mă joc cu mâna dreaptă... Mamă, stai mă, report, dăm report aici. Dacă bag și mâna dreaptă să mă joc cu ea, îmi astupă microfonul și nu o să mă aud deloc, fraților. La weapons a fost. Habar n-am cine e, dar sunt doi, fraților, sunt doi impostori. Deng, cine e Deng? Habar n-am. Habar n-am cine e, fraților. Skip. Să dăm skip. In electric. Eu cred că îl votez pe roșu. Nu știu. Dacă el ne spune să dăm skip, tot e ceva un pic suspect. Haideți să... Red, l-am votat și eu pe Red. Sper el să fie impostorul. Frate, de ce nu l-a... Mamă, hai că... Acuși mă omoară și Red-ul ăla și m-am dus. Stai că trebuie să mă duc la oxigen neapărat. 77082. Sper să nu fie galbenul ăla. Era roșu, v-am spus. Și albastru. Cam multișor am filmat noi. Ei bine, eu am fost Daniel, sper că v-a plăcut acest episod de Among Us. Dacă o să mai doriți episoade de Among Us, să-mi lăsați în comentarii și noi se vedem data viitoare. V-am pupat!